Din ce an sunteți? 62. Toată viața aici. De aici din sat? Vadu. Băieții ne așteaptă la depozit. Tot procesul. Auzit și voi cum lucrează. Am vă arătăm cum cântărim și înainte. Stai, capul minus 100 de kg. 100 de kg. Și l-a descărcat. Iată așa arată procesul, ai băieți. Mergem tot procesul să-l vedem. A, dar el acolo îl duci. Ia-o și repede din cabină. Și aici au gata, au închis și se duce. Și ca să înțelegeți, ăsta de curățat grâu tot e din 74, am ajuns să ne spună băieții. Am mers intenționat de urmă la mașină ca să... Cât de multe investiții avem nevoie în agricultură și cât de mulți bani se duc la oligarhii din jurul guvernării. Ia spune, din colhoz încă. Din... Bună ziua! Ia zi! Din ce an e sistemul ăsta de curățare? 71. Da. Și iată grâul al curăță, cum îl curățau acum 50 și aproape 60 de ani. Da. Și ăștia vorbesc și povestesc câte miliarde au venit în agricultură. Agricultură? Da. Asta povește. Miliarde. El vin? Da. Da, la cine vin? Aici nu au venit, ia uite, din 71. El mai sunt. Da? Alo. La lor au venit. Și depozitul tot e de atunci. Și de aici îl curățiți și apoi îl depozitați. Îl curățiți de... Da, de pleava asta. 71. Să-l invităm pe Mr. Grosu aici, că lui tot una femeie nu-i dă voie să ducă în vacanță, să vină să vadă tehnică, tehnologie din 71. Câți bani avem noi nevoie pentru agricultură performantă și voi care ați falimentat agricultorii, tot le povestiți că vin bani din Europa. Orțul 2,60, solearca 30. 2,60 orzul. Da. Dar grâul nu-i mai departe. Nu, solearca 32. Și solearca 32. Ia să vedem unde te duci. Hai să vedem cum se lucrează. Hop, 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 hop. Scara tot e din 60. Ei băieți, ia că asta e vacanța noastră. Videaluri la oameni. Așa arată depozitele vechi. S-au dus și în alt bunker. Ia că aici trebuie să vină deputații PAS să vadă tehnologiile din 71. Din 71. Unde-s banii care au venit din Europa? Deși nu a ajuns la fermieri? Ia uitați. Utilajul din 71. Și bine că lucrează.
Utilajul din 1971 care lucrează și astăzi șortează pleava de grâu. Și noi în toată ziua vedem că au venit miliarde, 70, 20 de miliarde în agricultură. Unde-s banii, măi băieți? Cum de nu a ajuns? Iată, suntem la o gospodărie țărănească de la Șoldănești. Unde s-au dus miliardele celea care voi vorbiți că au venit miliarde? Unde s-au dus? Dacă utilizăm mașina din 74 și aici din 71, cum am moștenit din Uniunea Sovietică, cu aceea lucrăm. Și tot povestim că au venit bani din Europa. Nu vă satură dracu de furat. Dacă le bagi pumnul. Am spus-o drept. Problema este că plășinta nu a crescut, dar apetiturile voastre de furat au crescut uriaș de mult. Dacă ar veni europenii să facă investigații câți bani au dat și câți au ajuns la destinație, cred că multă lume ar plânge. Și mulți ar trebui să stea la pușcărie. Bolea a distrus agricultura mai rău decât socialiștii. Vă faci.